Atât Liga a patra, cât și Liga a cincea sunt compuse din două serii. La statul competițiilor se vor alinia și câteva nume noi. Au fost echipe care s-au transformat din asociații sportive în cluburi sportive. Aceste echipe sunt ACS Progresul 2012 Dumbrăvița, care cu această denumire va juca în Seria Sud, și ACS Tisa Sarasău, care va juca în Seria Nord în locul echipei Brisca Sarasău. Vechile cluburi care nu s-au mai înscris în campionat vor fi dezafiliate de la AJF Maramureș. Meciurile din prima etapă a Ligii a 4-a se vor disputa sâmbătă și duminică, în timp ce Liga a 5-a va porni la drum vineri.